așa trebuie tras. Și pentru că timpul e vorbit într-un fel, întotdeauna v-ați stricat și asta deranjează rău. Eu vreau pastile că iarba nu cred că e genul meu. Genul ăsta nu prea mă satisface cum vreau eu. Mă bag în paranoia pentru că mi se pare slow. Dau din nou și din nou pentru genul ăla glumera ca la metrou. Muzica asta gangsta nu mai e de digerat, dar încă dau și scriu pentru cei care n-au uitat. Dar stai puțin că nu s-a terminat, stai așa, că în curând o să scoatem prin piele muzica pe care tu o bagi în față printr-un radio. Și stai ascult la fel cum stă o maimuță la zoo. Ia fii atent ce știu eu despre doi băieți ca voi, care ascultă minimal și iau pastile în doi. Au băgat pastile, hai frate, dar tu nu bagi, și s-au futut reciproc cu mergaci. Ce înseamnă geanta aia care îți atârnă de gât? Ce înseamnă părul ăla, vino încoace să te tund? Ce înseamnă blugii ăia după tine? Ești gay, pleacă morții tăi. Știi ce nu pot să înțeleg? Știi? Unde se va ajunge? Întoarcerea la sclavie. Le poți spune oamenilor ce înseamnă televizor? Manipularea în masă. Dar despre chipul ăla despre care tot se vorbește? Apogeul victoriei lor. V-ați stricat și asta nu o spun doar eu, asta o spun și cei care n-au nicio treabă zău. Vă rupeți căpătâna cu pastile și cu house, prezii mai greu de difuzat, pe loc repaus. Păcat de generația care urmează, Va pune stăpânire pe planetă. dar pun pariu că pe mine nu mă afectează. Noi nu vom mai apuca acele vremuri. Și pun pariu că tu și restul sunteți varză, Vă dați seama în ce moment critic ne aflăm. pentru că vă purtați cum se poartă o cioarță. Credeți în puterea voastră și schimbați ceea ce noi nu mai putem schimba. Miliția nu se mai știe care dracu e, pentru că îți apare în față în calitate de tovară sau rival sau vreun ciufuli ceva care îți afectează tot ceea ce sunt deja. În mașină, în restaurant, la mec sau la petrol, la pușcărie sau la vreo benzinărie stăm și ascultăm doar ceea ce morții tăi vor, bulangiu dresați care apar doar în decor. Trăim în epoca vitezei. Faceți ceva pentru viitorul vostru. Nu vă dați bătuți. Priviți în jur, vă place ceea ce vedeți? Mie nu. Puteți schimba acest lucru. Uniți-vă. Dovediți-le că sunteți mai puternici ca ei. Învingeți și schimbați-vă viitorul. Asta e tot ceea ce vă doresc. La revedere. Ai auzit? Bulangilor. E șop, e 2010. Știi de unde? Știi după ce stradă vine? Da? Încă n-am plecat. Să nu uiți asta, niciodată.